Se discută foarte des în ultima vreme despre faptul că sunt șanse foarte mari ca noi să nu mai prindem pensie de la statul român. Este într-adevăr așa sau poate ar trebui să ne punem încrederea în statul român și să lăsăm să-și facă treaba? Te salut, Cristian Trăboiu sunt, consultant financiar și investitor în piețele financiare și astăzi vreau să discutăm puțin despre creșterea salariilor din ultima vreme raportate la potențiala pensionare pe care ar trebui să o obținem. Despre ce o să discutăm astăzi? Păi o să vedem care este creșterea salarială medie în ultimii 10 ani în marile orașe din România și să vedem în funcție de această creștere ce pensie e posibil să avem noi în momentul în care vrem să ne retragem din activitate. Bineînțeles, această retragere în activitate va fi determinată de oamenii care sunt în continuare în câmpul muncii. Și vom vedea astăzi câți noi născuți sunt de la un an la altul, dacă această rată este în creștere și dacă ar trebui să nu ne facem griji sau dacă ar trebui să ne facem griji în momentul de față, astfel încât să ne asigurăm de pe acum sau să lăsăm statul român să-și facă treaba și să ne punem încrederea în el. Acum, pentru că eu știu că îți plac aceste videouri, te rog, lasă-ți aprecierea apăsând butonul de like, abonează-te la canal și apasă și clopoțelul astfel încât să fii notificat de fiecare dată când fac un nou upload. Și haideți să vedem prima dată cât a fost creșterea media salariilor în ultimii 10 ani în marile orașe din România. Și orașele pe care am ales eu să le pun astăzi în vedere sunt București, Cluj și Brașov. Și din 2014 până în 2023 putem să observăm în felul următor. În 2014 în București salariul mediu era de 2300 de lei, în Cluj salariul mediu era 1797 de lei și în Brașov 1597 de lei. În 2023 salariul mediu în București 5800 de lei, în Cluj 5500 de lei, în Brașov 4196 de lei. Da? Deci, în ultimii 10 ani, salariile au crescut de la o perioadă la alta cu rapoartele acestea, din dreapta pentru fiecare oraș în parte. Acum, în medie, în București, în ultimii 10 ani, s-a crescut de la un an la altul salariul cam cu 11%. În Cluj, în medie, în ultimii 10 ani, s-a crescut cu 14%, iar în Brașov, în medie, în ultimii 10 ani, s-a crescut cu 12%. Dacă ne uităm doar la aceste creșteri salariale din ultimii 10 ani, se pare că Cluj este orașul care are creșterea medie cea mai semnificativă în ultimii 10 ani. Acum, întrebarea este, această creștere salarială de la un an la altul este măcar mai mare decât inflația? Da. Inflația medie în ultimii 10 ani este de 3,6%. Asta înseamnă că în oricare din aceste orașe, atât București cât și Cluj cât și Brașov, în mod normal, în momentul în care mi se mărește salariul, măcar bat inflația. Asta înseamnă că noi ne creștem nivelul de trai de la un an la altul. Asta ne spune acest grafic. Da? Deci noi ne creștem nivelul de trai, cel puțin în aceste trei orașe. Este asemănător, să știi, și în celelalte orașe, adică România în ultimii 10 ani probabil a observat și crește nivelul de trai de la un an la altul, lucru care se vede și în acest grafic. Asta înseamnă că pensionarea noastră ar trebui să fie o pensionare sigură, o pensionare 100% pe care noi ar trebui să ne bazăm. Este într-adevăr așa? Păi, haideți să ne uităm puțin pe numărul de noi născuți din ultima vreme. În București, numărul de noi născuți este într-o continuă descreștere, adică din 2020 până în prezent s-a scăzut de la 19.000 de noi născuți până spre 13.000 și un pic. Lucrul similar se întâmplă și în Cluj. Adică lucrurile nu stau foarte diferit. Din 2020-2019 până în prezent, numărul de noi născuți este în continuare în descreștere. Este la fel și în Brașov. Adică chiar dacă noi ne creștem nivelul de trai, se pare că facem din ce în ce mai puțin copii. De ce facem din ce în ce mai puțin copii? Pentru că dacă ne uităm la numărul de divorțuri, în București, rata de divorț este în continuare în scădere de la un an la altul, la fel și în Cluj, la fel și în Brașov. Da? Deci divorțuri din ce în ce mai puține, dar și copii din ce în ce mai puțini. De ce? De ce sunt din ce în ce mai puțini copii? Pentru că și numărul de căsătorii este în descreștere. Adică din ce în ce mai puține familii se construiesc de la un an la celălalt. În București, numărul de căsătorii scade de la un an la altul,
În Cluj, numărul de căsătorii scade de la un an la altul și în Brașov, în mod șocant, numărul de căsătorii scade de la un an la altul. Asta înseamnă că dacă numărul de căsătorii scade, numărul de, uh, numărul de căsătorii scad, numărul de copii născuți de la un an la altul cad. În momentul de față, nu știu dacă știi, dar pensia noastră este plătită de oamenii care se nasc astăzi sau va fi plătită de oamenii care se vor naște astăzi. Dacă astăzi se nasc din ce în ce mai puțini copii, cine o să ne mai plătească nouă pensie? Nu mai are cine să ne plătească pensia. Și tocmai din cauza asta, trebuie noi astăzi să facem ceva, pentru că numărul de copii noi născuți fiind în continuă descreștere, ne spune nouă că sunt șanse foarte mici ca noi să mai mâncăm pensie de la stat. Pentru că nu mai are cine să plătească aceste pensii. Și atunci haideți să tragem și niște concluzii. Se nasc mai puțin copii în 2024. Asta înseamnă că în 20-30 de ani, când acești copii vor să trebuiască să ajungă în piața muncii, ei vor să trebuiască să muncească mai mult pentru noi. Adică dacă astăzi un copil plătește pensia, sau mă rog, noi, eu, plătesc pensia pentru două persoane, în 20-30 de ani se estimează că o persoană va plăti pensia pentru patru persoane. Dacă o singură persoană va plăti pensia pentru patru persoane, o să trebuiască ori să muncească mai mult cât pentru patru persoane, ori să fie pensia foarte mică. Adică acestea sunt cele două variante. E posibil ca o persoană să muncească mai mult decât muncește astăzi? Slabe șanse, slabe speranțe. Și atunci, a doua variantă pare să fie mai pertinentă și anume să fie pensia mai mică. Sunt șanse să mai primim pensie de la stat peste 20-30 de ani? Șanse sunt. Sunt șanse să primim pensie, doar că sunt șanse să fie o pensie foarte mică. Și atunci poți să te bazezi pe această pensie foarte mică ca tu să fii liniștit în momentul în care ești la pensie? Nu. Nu poți să trăiești liniștit cu o pensie foarte mică. Tocmai din această cauză trebuie să-mi pregătesc eu încă de pe acum propria pensie ca să nu depind de stat. Pentru că dacă în momentul de față aleg să-mi pun încrederea 100% în stat, e posibil ca peste 20-30 de ani statul să nu poată să țină de cuvânt și eu să îmi pun în pericol pensionarea.